Bună ziua, dragilor! Astăzi ne vom ocupa de lupta intensă și dureroasă a Dumnezeului cerurilor. Așa e și titlul acestui studiu. Și vă invit să vă gândiți la următoarele întrebări și apoi intrăm în studiul acesta care ne ajută să vedem cu alți ochi pe Dumnezeu Tatăl din ceruri. Dacă Dumnezeu ar fi rău, ar putea suferi vreodată împreună cu omul păcătos, împovărat de dureri și de năpaste fără număr? Dacă Dumnezeu ar fi surd, ar putea interveni vreodată în favoarea omului păcătos cu milă la strigătele lui de ajutor? Dacă Dumnezeu ar fi nepăsător față de nevoile omenirii, atunci cu ce drept s-ar numi pe sine Dumnezeul iubirii? Cum ar putea susține vreodată că El este iubire, de vreme ce este, cum ne-l închipuim mulți dintre noi, rece, rău, nepăsător și grabnic la mânie, gata să pedepsească în felul cel mai dureros și crunt biata ființă păcătoasă și neajutorată? Cum am putea crede că Dumnezeu este plin de mânie și în același timp iubire? Ne și gândim la Dumnezeul Vechiului Testament în contrast cu Dumnezeul Noului Testament, deși este una și aceeași persoană. Și cu toate acestea, dragilor, exact aceasta este concepția majorității oamenilor și mai ales a creștinilor. El este iubire atâta vreme cât ascultăm și ne străduim să facem voia Lui, ca și cum ne-am obliga la așa ceva, ca să nu pățim cine știe ce lucru dureros. Dar de îndată ce am păcătuit, El devine un Dumnezeu răzbunător, gata să ne pălească așa încât să ne facă să simțim ceea ce simte El. Chiar dacă nu o spunem în aceste cuvinte, dragilor, totuși aceasta este imaginea pe care o avem în minte despre Dumnezeu. Luther a avut mult de suferit de pe urma unei astfel de concepții, până acolo încât și-a pus în pericol chiar sănătatea. Doar l-o mulțumi pe Dumnezeu cu râvna sa. Era cunoscută râvna sa, da, în domeniul călugăriei. Nu reușea să înțeleagă cum poate fi Dumnezeul cerului, care se mânie îndată la vederea slăbiciunilor și păcatelor omenești, un Dumnezeu plin de iubire. Era aproape să clacheze până când a intervenit experiența nașterii lui din nou și a început să întrevadă realitatea iubirii lui Dumnezeu cu ochiul viu al credinței. Până la urmă, cum este Dumnezeu? Este așa cum am fost învățați să credem că este, fără să cercetăm în prealabil? Ne mulțumim cu teoriile pe care le auzim, cu cuvintele pe care le auzim, cu tradiția pe care o cunoaștem din moși strămoși? Adevărul este că învățăturile omenești și tradiția conduc la deformarea aprecierii înțelegerii corecte a Evangheliei, singurul cadru unde este descoperit întocmai așa cum este el, caracterul lui Dumnezeu. Realitatea este că Dumnezeu este dragoste, așa cum declară Scripturile, iar ele nu pot să minte și nu pot fi desființate. Din păcate, ceea ce nu se înțelege este că această realitate divină a devenit doar un simplu concept teologic. Doar se declară că Dumnezeu este dragoste, dar sufletul omului este mai departe gol, lipsit de realitatea prezenței dragostei lui Dumnezeu în el. Pentru că una este să declari și alta este să te bucuri de dragostea lui Dumnezeu ca realitate prezentă în inimă. Hristos este unica reprezentare corectă a caracterului lui Dumnezeu, care este dragoste. Dumnezeu poate fi înțeles doar prin prisma a realității dragostei sale manifestate. Altfel, cum am putea aprecia, înțelege și iubi pe cineva care spune despre sine că este dragoste, dar nu o manifestă ca atare sau dă pe față contrariul acesteia? Dragostea nu este doar un sentiment pe care suntem făcuți să-l exprimăm, ci dragostea este în primul rând un principiu, un mod de manifestare profund care știe să aprecieze totul la justa lui valoare
care nu se așteaptă niciodată să fie răsplătită pentru împărtășirea ei și care, iar acesta este elementul ei forte, miezul puterii ei, și care acceptă să se jertfească de dragul altuia cu riscul unei pierderi incomensurabile. Fiind de felul acesta, atunci ar trebui să devină evident faptul că ea nu are cum să piară, cum să se epuizeze, cum să se ofilească sau să slăbească în dăruire. Dragostea înseamnă dăruire, împărtășire, dar asta nu e totul. Ea este cu mult mai mult decât atât. Dragostea lui Dumnezeu este dragoste care înțelege totul. Sau dragostea care înțelege totul, care rabdă totul, care nu se mânie, care se bucură de adevăr, care suferă totul, dar nu de dragul ei, ci de dragul altora. Dar încă nu-i de ajuns. Dragostea este dispusă, fiindcă asta este în firea ei, este în propria ei natură. Dragostea este dispusă să sufere pentru cel mai mare nenorocit, pentru cel mai mare ticălos, pentru cel mai mare păcătos și pentru toți oamenii care au ajuns dușmanii lui Dumnezeu, sau, dacă vreți, pentru toți dușmanii lui Dumnezeu la un loc, pentru a ști salvați dacă toți aceștia o primesc și se împărtășesc cu ea. Pentru că avem scris, dragostea este îndelung răbdătoare, este plină de bunătate, dragostea nu pismuiește, dragostea nu se laudă, nu se umflă de mândrie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se mânie, nu se gândește la rău, nu se bucură de nelegiuire, ci se bucură de adevăr. Acoperă totul, crede totul, nădăjduiește totul, suferă totul. Dragostea nu va pieri niciodată. 1 Corinteni 13, de la 4 la 8. Că Dumnezeu este dragoste, este arătat nu numai prin faptul că a dat pe singurul lui Fiu născut pentru noi păcătoși, ci și pentru că, mai întâi, a fost dispus să renunțe la el. Și asta încă nu e totul. Nu numai că trebuia să renunțe la el, ci trebuia să accepte o despărțire fizică, literală, în toate privințele de acela cu care a trăit din veșnicie, fără să cunoască în vreun fel durerea ce însoțea o despărțire, fie ea și temporară. Hai să ne gândim în termeni omenești, 33 de ani pământești, când s-a întrupat pe pământ, da? De la naștere până la înălțarea sa, până la înviere, de fapt. Ne gândim adesea și chiar acceptăm că Dumnezeu l-a dat pe singurul lui Fiu pentru noi, dar știm ce a implicat pentru Tatăl din ceruri acest lucru? Nu este ca și cum ai dărui cuiva o floare, o rupi din grădina ta sau, mă rog, o cumperi cu inimă, să zic așa, și o dăruiești celui drag. În acest caz, deși este un semn de apreciere și de iubire pentru celălalt, nu se poate spune că ai dăruit știind că pierzi ceva de mare însemnătate pentru tine. Dăruirea Fiului de către Tatăl a însemnat o luptă reală, o luptă plină de suferință, plină de durere pentru sufletul deosebit de sensibil al Tatălui, o luptă pe care noi nu o vom putea înțelege niciodată, nici în veșnicie. Păcătuirea omului l-a adus pe Dumnezeu față în față cu realitatea unei lupte greu de descris în cuvinte omenești. În veșnicia îndepărtată a trecutului, înainte de a fi existat vreo formă de ființe inteligente, cele trei persoane ale Dumnezeirii au decis, în spiritul iubirii, să creeze ființe asemenea lor, după chipul și asemănarea lor, da, pe care să le înzestreze cu darul dragostei și al libertății. Au decis că darul inteligenței nu trebuie îngrădit prin nicio formă de constrângere, prin niciun șiretlic, prin nimic care l-ar păgubi în vreun fel, așa că trebuiau să-i asigure libertatea absolută. Dar libertatea absolută trebuia definită în vreun fel și susținută prin niște principii care să o facă de dorit
și valoroasă și care să asigure și o bază reală pentru dezvoltarea minții inteligente. Pentru că, dragilor, fără libertate, o minte inteligentă nu se poate dezvolta. Așa că dumnezeirea a așezat libertatea în cercul binefacerilor, unde tronează principiile legii sale sfinte, legea libertății absolute, cele 10 precepte, legea celor 10 porunci. Dezvoltarea minții, a inteligenței, nu poate avea loc fără un cadru adecvat, fără o lege care să definească și să susțină, să întărească toată libertatea. În acest fel în acest fel se suprima apariția oricărui motiv pentru încălcarea voită a libertății, pentru ieșirea din libertatea supremă acordată de Dumnezeu sau, dacă vreți, pentru păcătuire. Principiile legii sfinte nu ofereau și nu oferă sub nicio formă, da? Niciodată și nicio împrejurare un cadru pentru niciun motiv de răzvrătire sau păcătuire. Dar nu se lua și posibilitatea de a păcătui, ci Dumnezeu doar a pus la cale un cadru al existenței, al viețuirii, fără să fie posibil să existe vreodată măcar ivirea vreunui motiv pentru păcătuire, pentru lipsirea voită de libertatea dăruită de Dumnezeu. Una este să găsești motiv întemeiat să păcătuiești și cu totul altceva este să păcătuiești fără să ai vreun motiv real, fără să existe și fără să găsești vreodată vreun motiv pentru păcătuire. A avea motiv pentru păcat înseamnă a avea și explicație pentru apariția lui, iar în acest caz păcatul nu ar mai fi păcat. Apariția păcatului nu poate fi explicată, fiindcă în realitate rebeliunea lui Satan nu a avut niciun motiv întemeiat, absolut nimic care să-l aducă în situația sa de răzvrătire. Totul a fost o închipuire a minții sale, care l-a și condus de alminteri la încălcarea propriei libertăți, dar și la refuzul de a mai dori să fie liber cu adevărat, adică să se reîntoarcă la starea de dinainte. Bun. A acorda libertatea absolută înseamnă a permite sau a lăsa și posibilitatea de a nu o dori, de a păcătui, de a alege să te cârmuiești, să te guvernezi după propriile închipuiri, deși ivirea acestora este în sine o ciudățenie în condițiile neprihănirii a tot ceea ce înseamnă viața veșnică. Din acest motiv, Dumnezeu trebuia să fie pregătit să întâmpine căderea în păcat și păcatul ca atare cu o rezolvare demnă de sfințenia și neprihănirea sa. Într-un fel, căderea în păcat era o punere la probă a însăși principiilor legii sfinte, a acelor principii care subliniază și sunt totodată motorul și modul de manifestare a caracterului Dumnezeirii. Țineau ele la probă aceste principii ale legii sale, ale neprihănirii. Țineau ele la probă în condițiile manifestării păcatului sub toate formele, astfel încât să se arate că este cu putință trăirea unei vieți virtuoase, lipsite de păcat, ca în cazul oamenilor păcătoși, în pofida tuturor ispitelor acestuia. Singura alternativă pentru reușita deplină a extirpării păcatului cu toate urmările lui, fără vreo altă posibilitate de a mai apărea vreodată, era ca Dumnezeu să se îmbrace în natura acelor ființe care aveau să cadă, să trăiască în lumea lor, dar fără păcat. El trebuia să trăiască fără păcat nu ca Dumnezeu. Mare atenție! Trebuia să trăiască fără păcat nu ca Dumnezeu, ci ca făptură, ca om întrupat. Singura cale pentru această reușită, ca Dumnezeu întrupat în om, singura cale pentru această reușită, nu numai din partea lui, ci și din partea tuturor ființelor păcătoase care acceptă planul lui Dumnezeu, era combinația câștigătoare sau, altfel spus, unirea tainică între natura divină și natura ființelor păcătoase, o natură căzută, slabă și muritoare. Asta înseamnă întrupare, practic, da? Această combinație câștigătoare devine realitate doar prin
experiența nașterii din nou în cazul nostru, da? Ce trebuie consolidată prin lucrarea sfințirii zi de zi. Dragilor, când Lucifer a căzut în păcat și a refuzat să redevină liber, Dumnezeu a știut că va sosi curând timpul atragerii în păcat a omului. Satana și-a îndreptat ținta ispitelor sale în mod special împotriva omului, ultima creație a lui Dumnezeu din lumea tuturor celor creați la vremea aceea, după păcătuirea lui Lucifer. De Satana și-a îndreptat ținta atacurilor sale sau ispitelor sale în mod special împotriva omului, mai ales pentru faptul că a fost creat de Dumnezeu fără ca lui, adică lui Lucifer, să îi se fi cerut sfatul, așa cum susține el în adunarea îngerilor. Mai mult, a întrezărit Satana că omul ar putea fi ființa ce va ocupa locurile rămase libere în cer prin dezertarea rușinoasă a lui Lucifer și a îngerilor căzuți. Omul era ceva absolut nou și deosebit sau diferit pentru tot universul. Până atunci nu fusese create niciodată ființe care să se poată reproduce sau care să dea naștere altor ființe. Haideți să ascultăm următoarele cuvinte. Dar când Dumnezeu i-a spus Fiului Său să facem om după chipul și înfățișarea noastră, Satana a fost invidios pe Iisus. El dorea să fi fost consultat în privința creierii omului. Și pentru că nu îi se ceruse sfatul, s-a umplut de invidie, gelozie și ură. Dorea să primească cele mai înalte onoruri în cer alături de Dumnezeu. Închei citatul este din cartea Scrieri timpurii, altfel cunoscută în mediul adventist ca și cu titlul Experiențe și viziuni, capitolul Căderea lui Satana, paragraful 1. Satana și-a dat seama că Dumnezeu a pus ceva la cale, ceva deosebit, cu scop așa, prin crearea omului, ceva prin care urmărea așa un scop precis, bine determinat. Scopul era acela de sau unul din scopuri era acela de a repopula cerul și de a explica totodată marea taină cu privire la Hristos, ținută, ascunsă din veșnicii. Așa că din punctul de vedere al lui Satana, omul trebuia să cadă neapărat și nenorocirea face că chiar a căzut. Dacă în veșnicie, înainte de a fi existat ceva creat, Dumnezeu a pus la cale planul mântuirii prin întruparea Fiului Său, prin care urmărea rezolvarea problemei păcatului sub toate aspectele, e bine, acum sosise timpul să-l pună în aplicare, trebuia să devină realitate. Căderea omului, capodopera creației lui Dumnezeu până la urmă, vârful realizărilor divine în toate privințele, a adus cu sine o mare încercare pentru caracterul lui Dumnezeu. Iubirea trebuia să se confrunte în mod direct, pe viu, cu păcatul în toată puterea vicleniei sale. Dumnezeu știa prea bine că omul nu se poate salva singur, căci păcatul este o putere ce poate fi sfărmată doar prin puterea colosală și inepuizabilă a celei de-a treia persoane a Dumnezeirii, și anume Duhul Sfânt. Așa că el însuși, Dumnezeu, da, trebuia să pășească pe tărâmul înfiorător și oribil al păcatului. Asta pentru că iubirea nu poate distruge niciodată păcătosul doar așa pentru că este el păcătos. Dumnezeu are de-a face cu ființe inteligente, chiar dacă sunt păcătoase, cu niște ființe inteligente care gândesc, vorbesc și înfăptuiesc. Chiar dacă acestea au o natură slabă și muritoare, Dumnezeu le consideră mai departe făpturi inteligente și se raportează la ele ca atare, cum plin de cel mai mare respect. Dacă n-ar fi așa, nu ar avea grijă nici de noi și nici nu l-ar fi dat pe Fiul Său pentru noi. Totuși, El urăște de moarte păcatul din ființele care au fost create după chipul și asemănarea sa. Ținta lui Dumnezeu este nimicirea păcatului, a acelui lucru care le-a deformat chipul și distrus trupul. Acum, întruparea Fiului lui Dumnezeu presupunea ca un fapt real o despărțire literală, chiar dacă temporară, între Tatăl și Fiul Său. Dragostea divină trebuia să accepte
această despărțire reală, altfel mântuirea omului nu era posibilă. În cer, Tatăl trebuia să rămână singur, fără Fiul Său prea iubit. O luptă teribilă s-a dat în inima lui Dumnezeu. Era imposibil ca omul să fie salvat fără dăruirea definitivă și efectivă a Fiului Său unui neam păcătos. Marea jertfire de sine sau jertfirea eului lui Dumnezeu, mai departe, în noi dimensiuni, făcea posibilă mântuirea omului. Dar acum e o întrebare foarte interesantă. Totuși, mergea jertfirea de sine sau jertfirea eului lui Dumnezeu mai departe, în noi dimensiuni, era dispusă până încolo încât să accepte despărțirea de Fiul Său prea iubit pentru ca omul să poată fi readus înapoi prin răscumpărare? Satana îl acuzase grav pe Dumnezeu că iubirea sa este de fapt egoistă, că are în vedere doar propriul interes și nici de cum binefacerea făpturilor create. Că tot ce a urmărit prin intermediul creării ființelor inteligente este de fapt pentru mândria personală, pentru satisfacerea egoismului. Punerea în aplicare a planului mântuirii trebuia făcută imediat. Altfel, omul pierea pentru totdeauna. Și o luptă cum nu s-a mai văzut, o luptă tainică a năpădit ființa Tatălui. Iubirea era provocată de păcat până în străfunduri. Jertfirea eului totdeauna implică o luptă cruntă, mai ales în condițiile păcatului. Însă este și mai năprasnică în condițiile neprihănirii. Și întrebarea este de ce? Deoarece iubirea trebuia să pășească pe terenul păcatului și să se manifeste nu în trup divin, imposibil până la urmă de ispitit și implicit de păcătuit, ci în trupul omului slab și muritor, cu toate tendințele spre păcat, cu riscul real al căderii în păcat. Cutremurătoare luptă, dureroasă din calea afară, pentru că pe Dumnezeu urma să-L coste viața Fiului Său pentru salvarea omului. Dragostea Tatălui trebuia să accepte pierderea vieții Fiului Său în trup omenesc. Jertfirea lui de sine trebuia să meargă până acolo încât să accepte pur și simplu moartea Fiului Său prea iubit. Ființa Tatălui s-a zguduit până în străfunduri, dar iubirea se întemeiază pe jertfirea eului, căci, până la urmă, după cum am învățat, legea vieții este iubirea manifestată numai prin jertfire de sine, pentru că așa stă scris. În lumina de la Calvar se va vedea că legea iubirii ce renunță la sine este legea vieții pentru pământ și pentru cer, că iubirea care nu caută folosul său își are izvorul în inima lui Dumnezeu și că în cel blând și smerit se manifestă caracterul aceluia care locuiește în lumina de care niciun om nu se poate apropia. Închei citatul, este din Hristos, Lumina Lumii, din capitolul Dumnezeu cu noi, paragraful al 3-lea. Era pentru întâiași dată, pentru prima oară, în toată existența veșnică a lui Dumnezeu, când una dintre persoanele Dumnezeirii trebuia să moară în chipul și în trupul unor ființe căzute și, în cazul nostru, omul. Nu exista altă alternativă pentru distrugerea definitivă a păcatului și pentru imposibilitatea apariției lui ulterioare. Mulți dintre noi rostim adevărul că Dumnezeu Tatăl l-a dat pe Fiul Său prea iubit pentru noi păcătoși. Și este adevărat. Dar știm cu adevărat ce implică această realitate? Sau ce a implicat? Înțelegem cât de mare a fost prețul cerut pentru așa ceva? Înțelegem în realitate până unde trebuia să meargă jertfirea sa de sine, până unde trebuia să se întindă dragostea sa admirabilă pentru salvarea noastră? Ei bine, Dumnezeu a trebuit să renunțe la tot. Dumnezeu a trebuit să renunțe la tot, la absolut totul, ca să ne știe mântuiți. Pentru El, totul este Fiul Său, căci în El sunt adunate toate comorile veșniciei. El este singura persoană din univers care îl cunoaște pe Tatăl,
așa cum este și care este totodată întipărirea ființei sale, oglindirea slavei sale în toate privințele. Vorbesc despre Tatăl și Fiul, dar nu despre Duhul Sfânt. Fiul este practic manifestarea caracterului și iubirii Tatălui înaintea tuturor ființelor create. Dumnezeu, El însuși trebuia să înfrunte păcatul omenirii și să îl poarte în și prin Fiul Său. El însuși, Dumnezeu Tatăl, prin Fiul Său preamărit, trebuia să simtă puterea păcatului și a vinovăției omului asupra ființei sale îmbrăcate cu natura omenească păcătoasă și încă nu era destul. Căci Dumnezeu trebuia să moară prin Fiul Său ca să nimicească păcatul și lucrările acestuia, nu om și pe planeta noastră. Numai astfel putea fi distrus păcatul. Înainte de a întări legământul veșnic care privea întruparea Fiului lui Dumnezeu, Tatăl are o ultimă conversație cu Fiul Său prea iubit, știind că Fiul urma să plece într-o călătorie de dreptul riscantă. Amândoi trăiau intens întruparea, viața și moartea Fiului lui Dumnezeu ca pe ceva real care se desfășura chiar atunci sub ochii lor. Deși nu se desfășura atunci, dar era se perinda ca o panoramă, ca un film pe dinaintea ochilor lor. Atât de intense au fost momentele desfășurării acestei realități, încât Fiul, care încă nu devenise Iisus Hristos, a fost de 3 ori învăluit în lumina slavei lui Dumnezeu. Toate acestea se întâmplau pentru mine și pentru tine și pentru fiecare om născut vreodată pe acest pământ. Ceea ce vă spun, dragilor, nu este o poveste pe care mi-o închipui eu pentru a da cumva expresivitate studiului de față sau înregistrării prezente. Nu este așa ceva, ci este chiar realitatea petrecută între Tatăl și Fiul. Conversația lor a fost umbrită de o luptă dureroasă și intensă prin trăirea fiecărui eveniment și întâmplări prin care avea să treacă Fiul pe pământ prin întruparea și viața sa. Este că atunci când un tată plin de iubire trebuie să se despartă de fiul drag, care trebuie să plece într-o lungă călătorie ca să ajungă într-un loc ostil ce îi pune viața în pericol. Amândoi știu la ce să se aștepte și de aceea despărțirea este dureroasă, fiindcă ar putea avea un final tragic. Să ascultăm următoarele cuvinte. Tristețea a umplut cerul când s-a realizat faptul că omul era pierdut și că lumea pe care o crease Dumnezeu avea să fie populată cu muritori condamnați la mizerie, boală și moarte și că nu exista nicio cale de scăpare pentru cel vinovat. Întreaga familia lui Adam trebuia să moară. Apoi l-am văzut pe iubitul Iisus și am zărit o expresie de compasiune și tristețe pe fața sa. L-am văzut în scurt timp apropiindu-se de lumina strălucitoare care îl învăluia pe Tatăl. Îngerul care mă însoțea a zis: el discută în mod nemijlocit cu Tatăl său. Neliniștea îngerilor părea foarte intensă în timp ce Iisus discuta cu Tatălui. De 3 ori a fost învăluit de lumina glorioasă din jurul Tatălui, iar a 3-a oară a ieșit de la Tatăl și i-am putut vedea persoana. Fața era calmă, netulburată de vreo neliniște sau necaz și strălucea de o frumusețe pe care cuvintele nu o pot descrie. Am încheiat citatul, este din Scrieri timpurii, capitolul Darul lui Dumnezeu pentru om, paragraful al 2-lea. Ce putem observa aici? Observăm că a 3-a oară, când a ieșit de la Fiul de la Tatăl, fața lui era calmă și netulburată de vreo neliniște, ceea ce înseamnă în mod cer că înainte de a intra la Tatăl său, Fiul era plin de o neliniște sufletească. Neliniștea lui era pentru omul căzut pentru că știa prin ce avea să treacă acesta din cauza păcatului. Pe deasupra, omul avea să se confrunte cu urmările păcatului sau cu urmarea păcatului, și anume moarte. Dacă Fiul era îndurerat la început, atunci cum trebuie să-i fost Tatăl? Legământul veșnic trebuia întărit acum prin acceptarea de a se despărți de Fiul Său prea iubit de dragul omului. Nu exista nicio altă opțiune. O luptă intensă și teribilă s-a dat în mintea lui Dumnezeu în clipele acelea, să știți.
Trebuia să înfrunte noua realitate, așa cum numai iubirea o putea înțelege. Pentru salvarea omului se impunea, era necesară o tăgăduire de sine fără margini, ce implica pierderea fiului drag prin moarte din cauza păcatului nostru. Îngerul a spus: crezi că Tatăl l-a dat pe preiubitul său fiu fără o luptă? Nu. Nu. Chiar și Dumnezeul cerurilor a avut o luptă dacă să lase pe omul vinovat să piară sau să-l dea pe iubitul său fiu să moară pentru el. Îngerii erau atât de interesați de mântuirea omului încât s-au putut găsi printre ei unii care au vrut să-și ceteze slava și să-și dea viața pentru omul care pierea. Dar, a spus îngerul care mă însoțea, aceasta nu ar fi realizat nimic. Nelegiuirea era atât de mare încât viața unui înger nu putea plăti datoria. Nimic în afara morții și a mijlocirii Fiului lui Dumnezeu nu puteau plăti datoria și salva pe omul pierdut dintr-o durere și nenorocire fără speranță. Am încheiat citatul. Este din Cartea Scrieri Timpurii, din capitolul Darul lui Dumnezeu pentru om, paragraful al 4-lea. Citind declarația aceasta, am putea căpăta impresia că Tatăl n-a avut de ales și l-a dat în cele din urmă pe Fiul Său. Că ar fi fost mai înclinat să-l lase pe omul vinovat să piară decât să-l dea pe Fiul Său. Cu alte cuvinte, că era mai interesat să-l păstreze în cer pe Fiul Său decât să-l vadă printre muritorii de rând, riscând și pe deasupra să păcătuiască. Dar asta înseamnă o înțelegere superficială a adevărului declarat mai sus. În primul rând, Dumnezeu Tatăl alesese încă din veșnicie să-L ofere pe Fiul Său pentru mântuirea noastră. A fost de acord împreună cu Fiul Său și cu Duhul Sfânt, da? Că așa trebuie să fie, că aceasta era unica posibilitate pentru salvarea omului și pentru nimicirea pe vecie a păcatului. Mai degrabă, declarația scoate în evidență interesul avut pentru mântuirea omului, dar prin prisma unei lupte reale, autentice, deosebit de intense, ca pentru dumnezeirea Tatălui și a Fiului. Dacă Dumnezeu ar fi ales să lase pe omul vinovat să piară, hai să ne gândim un pic. Atunci planul mântuirii ar fi fost făcut degeaba, iar despre iubirea care se jertfește, nici pomeneală, iar Satana ar fi avut dreptate în susținere sale. Pe deasupra, dacă omul ar fi fost lăsat să piară, atunci Dumnezeu ar fi dat câștig de cauză lui Satana și păcatului, fiindcă s-ar fi putut dovedi că păcatul nu poate avea leac, că iubirea și neprihănirea lui Dumnezeu nu pot face față păcatului, că nu sunt îndestulătoare să răspundă păcatului și că deci păcatul este mai tare ca neprihănirea, ca iubirea lui Dumnezeu. Lupta reală a lui Dumnezeu s-a dat cu privire la un act pe care El însuși trebuia să-l înfăptuiască și era din calea afară de greu, nemărginit de greu, dragilor. Este vorba despre actul retragerii razelor de lumină, iubire și slavă de la propriul fiu împovărat cu păcatul întregii omeniri atunci când avea să se găsească în grădina Ghețimani. Acolo, în sânul dumnezeirii unde intrase Iisus, fiind învăluit de 3 ori de lumina slavei Tatălui, amândouă persoane ale Dumnezeirii trăiau intens momentul acesta, chiar dacă urma să aibă loc peste 4000 de ani pământești, ca și cum s-ar fi întâmplat exact atunci. Tatăl se pusese în situația ingrată de a-și retrage prezența ocrotitoare și razele prețioase ale luminii și iubirii divine, care înseamnă comuniune și viață pentru suflet. De la cine? De la propriul său fiu, din cauza blestemăției păcatului nostru. Și încă asta nu-i totul. Tatăl mai trebuia să sufere și despărțirea prin moarte de Fiul Său prea iubit. Închipuiți-vă că a avut loc inimaginabilul. A doua persoană a Dumnezeirii pusă într-un mormânt săpat în stâncă. Din punct de vedere fizic, nu mai este. Pentru cel puțin, să zicem, 2 zile și nopți întregi. Ne putem imagina așa ceva?
Aceasta a adus păcatul în universul lui Dumnezeu. Asta trebuia să sufere Tatăl. De aceea Dumnezeu a suferit o luptă cumplită la priveliștea acestor realități pe care trebuia să le înfrunte prin Fiul Său. Cum să-L lași pe propriul tău Fiu să moară singur pe un pământ pustit de păcat? Cum să te pui singur în situația de a-L lăsa pe Fiul tău singur sub povara păcatului ca să fie distrus de acesta, de păcat? Și de dragul cui? De dragul nostru. Este de neînțeles și de necuprins ceea ce au făcut Tatăl și Fiul pentru fiecare om în parte. Nu există cuvinte care să poată descrie cumva această jertfire de sine, această iubire condescendentă, plină de milă și veșnică din partea lui Dumnezeu. Haideți să luăm aminte la următorul paragraf, la următoarele gânduri inspirate. Dumnezeu însă suferea împreună cu Fiul Său. Îngerii priveau chinul de moarte al Mântuitorului. Ei l-au văzut pe Domnul lor înconjurat de legiunile forțelor satanice și natura sa copleșită de o groază tainică înfiorătoare. În cer s-a făcut liniște. Nici o harpă nu era atinsă. Dacă muritorii ar fi putut vedea uluirea oștilor cerești, care într-o dureroasă tăcere vedeau pe Tatăl cum îndepărta razele sale de lumină, iubire și slavă de la Fiul Său prea iubit, atunci ar fi putut înțelege mai bine cât de vinovat este păcatul în ochii Săi. Am încheiat citatul, este din Hristos, Lumina Lumii, din capitolul Ghețiman, paragraful 23. Suferința Fiului din grădina Ghețiman era întru totul suferința Tatălui. Asta vreau să înțelegem. Lupta lui Hristos în grădina Ghețiman de a bea sau nu paharul durerii în locul nostru era exact lupta din inima Tatălui în sânul Dumnezeirii, când a avut loc intrarea Fiului la Tatăl pentru a privi la aceste momente emoționante și dureroase când urmau să aibă loc prin întruparea sa. Faptul că Iisus a fost învăluit de 3 ori de lumina slavei lui Dumnezeu ne descoperă cele 3 momente cheie din grădina Ghețeman și poate chiar și intensitatea luptei din pustia ispitirii, când Hristos a rugat de 3 ori ca paharul suferinței a vinovăției noastre să se îndepărteze de la El. Să se depărteze de la El, da? Atât Tatăl cât și Fiul trăiau toate aceste momente în avans, chiar în sânul Dumnezeirii, ca și cum ar fi fost prezenți fizic în acea grădină întunecată, pe pământul plin de ispite și de păcat. Lupta Tatălui și-a atins apogeul atunci când a fost obligat de păcatul nostru, purtat de către Fiul Său, să-și retragă razele sale de lumină, iubire și slavă de la Fiul Său prea iubit. A fost suferința cea mai cruntă, fiindcă asta însemna pierderea Fiului, moartea Lui din cauza poverii zdrobitoare a păcatului nostru. Era unica posibilitate ca păcatul să fie distrus, iar pe Tatăl l-a costat un preț incomensurabil, jertfirea Fiului Său. Ascultați aceste cuvinte. Și nu are cum să fie o luptă așa ceva, apropo. Cine și-ar da Fiul pentru o moarte cruntă, fără o luptă, fără un zbucium nemaipomenit de dureros, uriaș de dureros sufletesc? Mântuirea noastră l-a costat pe Dumnezeu totul, iar pe noi nimic. Ca o încununare a durerii, Dumnezeu a trebuit să asiste la moartea Fiului Său pe cruce, ascuns într-un nor, așa ca să nu îi distrugă pe muritorii slabi și păcătoși aflați acolo, da, și unii dintre ei chiar răstignindu-l, practic. Tot de dragul lor a făcut-o, deși printre ei se aflau aceia care l-au răstignit. Aceasta este iubirea care suferă totul. Aceasta se numește iubire nesfârșită. O iubire care acoperă totul, fiindcă știe să fie plină de respect, fiind capabilă să înțeleagă orice motivație a inimii. Haideți să ascultăm aceste cuvinte. O întunecime adâncă, asemenea unui giulgiu de înmormântare, a îmbrăcat crucea și s-a făcut întuneric peste toată țara până la ceasul al 9-lea. N-a avut loc
nicio eclipsă și întunericul acesta n-a fost determinat de nicio altă cauză naturală. A fost atât de adânc ca întunericul de la miezul nopții fără lună și stelele pe cer. Aceasta a fost o mărturie miraculoasă pe care a dat-o Dumnezeu pentru ca astfel credința generațiilor următoare să poată fi întărită. În întunericul acela dens era ascunsă prezența lui Dumnezeu. El face din întuneric acoperământul său și își ascunde slava de ochii oamenilor. Dumnezeu și îngerii săi sfinți se aflau în jurul crucii. Tatăl era cu Fiul Său. Cu toate acestea, prezența sa nu era descoperită. Dacă slava sa ar fi străfulgerat din nor, orice ființă omenească ce ar fi privit scena ar fi fost nimicită. Și în clipa aceea îngrozitoare, Domnul Hristos nu putea fi mângâiat de prezența Tatălui. El a călcat singur în teasc și din cei ce se găseau acolo nimeni n-a fost cu el. Am încheiat citat. Este din Hristos Lumina Lumii, din capitolul Golgota, paragrafele 40 și 41. Dragii mei, cuvintele acestea, chiar și Dumnezeul cerurilor a avut o luptă dacă să-l lase pe omul vinovat să piară sau să-l dea pe iubitul său fiu să moară pentru el, pot fi înțelese mai bine prin prisma declarației următoare. Momentul teribil sosise. Momentul care avea să hotărască destinul lumii. Soarta neamului omenesc a târnat în balanță. Domnul Hristos ar fi putut refuza să bea paharul ce se cuvenea omului vinovat. Nu era încă prea târziu pentru acest lucru. El ar fi putut să-și șteargă sudoarea de sânge de pe frunte și să-l lase pe om să piară în nelegiuirea lui. El putea spune: călcătorul legii să-și primească pedeapsa păcatului său, iar eu voi merge înapoi la Tatăl meu. Va bea oare Fiul lui Dumnezeu paharul amar al umilinței și chinului? Va suferi oare cel nevinovat urmările blestemului păcatului pentru a salva pe cel vinovat? Cuvintele ieșeau tremurând de pe buzele palide ale lui Hristos. Tată, dacă nu se poate să se depărteze de la mine paharul acesta fără să-l beau, facă-se voia ta. În Matei 26 cu 42 întâlnim aceste cuvinte și închei și citatul este din Hristos Lumina Lumii, din capitolul Ghețiman, paragraful 19. Dragilor, lupta și durerea Tatălui se confundă cu cele ale Fiului. Povara zdrobitoare a păcatului îl făcea pe Iisus să simtă în natura sa omenească mânia Tatălui, adică retragerea prezenței sale, făcându-l să dea înapoi, căci în natura lui omenească se temea că nu va rezista despărțirii de Tatăl. Ce l-a întărit pe Tatăl din cer să-l dea pe Fiul Său pentru noi? Care a fost lucrul care l-a împins să meargă cu jertfirea eului până la capăt? Răspunsul se află în cuvintele de mai jos. Haideți să luăm aminte la ele. De 3 ori a înălțat el ruga aceasta. De 3 ori natura umană s-a dat înapoi de la acest sacrificiu final care încorona lucrarea lui. În acele momente însă istoria neamului omenesc i s-a înfățișat răscumpărătorului lumii. El a văzut că dacă sunt lăsați în voia lor, călcătorii legii trebuie să piară. El a văzut starea de neajutorare a păcătosului. El a văzut puterea păcatului. Durerea și plânsul unei lumi blestemate s-au înfățișat înaintea sa. El a privit soarta ei amenințătoare și a luat hotărârea. El va salva, va mântui pe un păcătos, coste aceasta oricât l-ar costa. El a acceptat botezul său cu sânge și prin el milioane de oameni sortiți pieirii pot câștiga viața veșnică. El a părăsit curțile cerului, unde totul este imaculat. Totul este bucurie și slavă, pentru a salva singura oaie pierdută, singura lume din univers care a căzut prin păcătuire. Și el nu se va da înapoi de la lucrarea chemării sale. El va deveni jertfă de ispășire pentru un neam de oameni care cu bună știință au păcătuit. Ruga sa respira acum numai supunere. Dacă nu se poate să se depărteze de mine paharul acesta fără să-l beau, facă-se voia ta. Închei citatul acesta minunat, este din cartea Hristos Lumina Lumii, din capitolul Golgota, paragraful 20. Tragedia Fiului era în fapt, asta vreau să înțelegem astăzi, tragedia Fiului era în fapt tragedia Tatălui. Simțămintele trăite de Iisus sub povara păcatului în Ghețimani erau și simțămintele Tatălui, a cărui inimă bătea la unison cu cea a Fiului. Durerea unuia era de fapt durerea celuilalt. Acolo, în sânul Dumnezeirii, amândoi trăiau clipele prin care Fiul urma să treacă pe pământ
în grădina cea întunecată. Dar, cu toate acestea, Tatăl a decis să-L dea pe Fiul Său pentru că a văzut starea de neajutorare a păcătosului. A văzut puterea păcatului. Durerea și plânsul unei lumi blestemate s-au înfățișat înaintea sa. El a privit soarta amenințătoare și a luat hotărârea. El va salva, va mântui pe unul păcătos, coste aceasta oricât l-ar costa. El a acceptat botezul său cu sânge și prin el milioane de oameni sortiți pe ei pot câștiga viața veșnică. Prin urmare, Tatăl, prin Fiul Său prea iubit, nu se va da înapoi de la lucrarea chemării sale. El va deveni jertfă de ispășire pentru un neam de oameni care cu bună știință au păcătuit. Din moment ce Fiul este oglindirea caracterului și a slavei Tatălui, întipărirea ființei sale, atunci înseamnă că jertfa Fiului este o oglindire a iubirii Tatălui care se jertfește pe sine pentru cel păcătos. Tatăl l-a dat pe Fiul Său pentru noi pentru că mai întâi ne-a ales pe noi în Fiul Său. Când iubirea veșnică ne-a ales în Fiul Său ca să fim mântuiți, atunci jertfa și jertfirea Fiului Său venea de la sine, ea fiind singura cale pentru salvarea noastră. Iar Tatăl l-a ales să fim mântuiți prin Fiul Său, prin jertfă, prin credință. Ca atare, jertfa lui Hristos descoperă cât de mare și veșnică, cât de nobilă și de nestins este iubirea Tatălui pentru noi păcătoși. Ar fi păcat să nu luăm seama la acest adevăr și să nu îl sondăm cu toată ființa noastră. De asemenea, să știți că ar fi făcut Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, ar fi făcut acest lucru pentru orice altă categorie de ființe creată, dacă acestea ar fi căzut în păcat. Aceasta este iubirea care se jertfește pe sine, care suferă totul, care acoperă totul și care, drept urmare, nu va pieri niciodată, fiindcă pur și simplu este legea vieții, dragilor. Dumnezeu nu ar fi putut face altfel, pentru că nu este în natura Lui așa ceva. În jertfa lui Hristos se întâlnesc deopotrivă tăgăduirea eului divin și bunăvoința de a se dărui pentru totdeauna oamenilor ca aceștia să poată fi mântuiți. Aceasta este dragoste. Din acest motiv este greșit să se creadă că Dumnezeu Tatăl stă pe un jilț ceresc ca să primească lauda și adorația. Hristos spunea despre Tatăl Său următoarele: adevărat, adevărat vă spun că Fiul nu poate face nimic de la sine. El nu face decât ce vede pe Tatăl făcând și tot ce face Tatăl, face și Fiul întocmai. Ioan 5,19. Înseamnă, potrivit acestui text, că Tatăl este o ființă plină de acțiune, căci atunci cum ar putea Fiul să facă ceva dacă Tatăl nu este exemplu? Tot ce face Tatăl, face și Fiul întocmai. Dragii mei, ar trebui și vă îndemn să privim cu alți ochi ce a făcut și ce face Dumnezeu, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt pentru noi și să dăm dovadă de perspicacitate ascuțită în înțelegerea implicațiilor jertfei lui Hristos, căci în ea este descoperit caracterul Tatălui Ceresc. Lupta sa a fost cât se poate de reală a Tatălui din ceruri, da? Și a hotărât să riște pentru noi, dându-L pe Fiul Său ca jertfă pentru fiecare om în parte. În această jertfă măreață este descoperit chiar Tatăl așa cum este. Toată slava sa este adunată în jertfa Fiului Său, Iisus Hristos. Numele Iisus Hristos, pe care îl poartă Fiul lui Dumnezeu, atestă și este dovada că Dumnezeu ni l-a dăruit nouă pentru eternitate, ca semn al prețuirii și iubirii nemărginite, iar prin El, prin Iisus Hristos, Dumnezeul Cerului, Tatăl, devine în mod real Emanuel, Dumnezeu cu noi. Ascultați aceste cuvinte. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Ioan 3,16. Și vreau să închei studiul aici și să vă las să depănați aceste gânduri, să le studiați toți cei care sunteți interesați în lumina aceasta, în lumina Bibliei și a Spiritului Profetic, veți descoperi lucruri uluitoare cu privire la caracterul Tatălui și al Fiului și al Duhului Sfânt. Vă mulțumesc pentru vizionare și pentru atenție tuturor celor care aveți inimă pentru așa ceva și să facem din Dumnezeu tăria noastră.
Lăudați să fie numele Lui în veci. Amin.